Principala problemă cu acest calibru este că durează foarte mult până ajunge la 2 kg, mai exact un an jumătate, un an și 7 luni, cam așa, ceea ce înseamnă că în timp de această durată el este servit în permanență cu oxigen, cu angajații noștri care se ocupă să aibă grijă de el, cu mâncare, deci practic este o investiție mult mai mare în el, deci implicit probabil va atrage și un preț final mai mare. Știu că noi am vândut inițial la 40 de lei kilogramul, doar că nu era un preț avantajos pentru noi, am fost și noi la început și acum am făcut niște socotări și ar ajunge la un preț de 50-60 de lei probabil kilogramul, un păsăr de calibru 2 kg. Acum aș dori să spuneți prin comentarii dacă chiar sunteți atât de mulți doritori de păsări de calibru 2 kg sau 1,5 kg, pentru că noi vrem să ținem cont de cererile dumneavoastră și vom face și acest calibru poate în cantități mai mari. Pentru că momentan nu avem o fermă de 2 kg, am avut, cel mai mare păsăr în fermă acum undeva la 1,2 kg. Vă așteptăm cu drag la ferma piscicolei Bifish, de luni până duminică, în intervalul orar 8-16.